Seria Iubirea care te-a golit când te-a iubit un narcisist. Episodul 7. Efectele relației. Epuizare, anxietate, confuzie, golire emoțională, izolare. Relația cu un narcisist nu te lovește brusc, te descompune lent, te macină din interior, te schimbă fără să-ți dai seama până când nu te mai recunoști. La început erai viu, plin de visuri, de energie, de speranță, dar încetul cu încetul, epuizarea emoțională devine fundalul tău zilnic, pentru că dai constant iubire, răbdare, explicații, reparații și primești în schimb așteptare, distorsionare, îndoială, tăcere. Anxietatea devine normalul tău, te întrebi dacă ai greșit, dacă ai spus prea mult, dacă iar urmează o perioadă de tăcere. Stai în alertă, te reglezi în funcție de el, fiecare mesaj sau lipsa lui îți schimbă pulsul. Confuzia devine gândul tău principal, nu mai știi ce simți, ce gândești, ce vrei, simți că nu poți avea încredere nici măcar în tine, pentru că ți-a fost distorsionată realitatea, pentru că ai fost convins că tu ești problema. Golirea emoțională vine la final. Nu mai plângi, nu mai ceri, nu mai simți nimic. Te-ai deconectat ca să supraviețuiești, ți-ai dat tot și te-ai pierdut. Izolarea apare ca pe nesimțite. Ai vorbit tot mai puțin cu prietenii. Ți-a spus că nu te înțeleg. Ți-ai ascuns relația pentru că ți era rușine cu ce trăiești. Ai rămas doar cu el și cu o versiune a ta care nu mai e a ta. Agresivitatea verbală. Când îl contrazici, nu se supără, atacă. Cuvintele devin arme. Uneori țipete, alteori rănite, tăioase, umilințe, mascate în sarcasm, remarci destructive ambalate în calm. Și te întrebi, de ce doare atât de tare o simplă propoziție? Pentru că e calculată să te doboare, să sfrângă stima de sine, să nu mai ai curaj să vorbești. Astea sunt urmele, nu vânătăi vizibile, ci răni invizibile care sângerează în tăcere. Și poate nimeni nu te-a văzut în acea relație. Poate ți-au spus că exagerezi, că ești un om bun, că ești norocos, dar doar tu știi cum e să zâmbești și în interior să urli. Doar tu știi cum e să stai lângă cineva care te stinge și nu știi cum să pleci. Dar azi ești aici și dacă asculți asta, înseamnă că o parte din tine a început să vadă, să simtă din nou, să vrea mai mult, nu mai mult de la el, mai mult pentru tine. Pentru că da, iubirea te poate construi, dar o iubire falsă te distruge în cele mai tăcute moduri. Și de aici începe adevărata vindecare, prin a recunoaște ce ai trăit, a pune lumină pe ce ai simțit, a-ți recăpăta încet vocea, claritatea și demnitatea.